Bună ziua! Cred că toată lumea a fost în situația în care v-ați simțit sufocanți de școală, care nu ați putut să desfășurați cum v-ați dori. Eu am simțit asta, dar spre norocul meu am avut șansă ca să-mi dezvolt creativitatea în școală, în clasele 1-8, la școala Waldorf, nu știu dacă ați auzit despre asta. Acolo nu am primit note, nici calificative, ci am primit evaluări personalizate de la fiecare profesoară, în care a fost vorba despre punctele noștri tari și despre direcția în care mai trebuie să ne dezvoltăm. Dar creativitatea nu a fost prezent numai la orele de artă, de sculptură, de dans, de desen, nu știu ce, ci și în întreaga învățăturilor. Ca de exemplu, când am învățat despre fracțiile, profesoara ne-a adus o pizză și ne-a spus că împărțiți în, nu știu, 16 bucăți egale. Astăzi vreau să vă propun că creativitatea introdusă în școală aduce beneficii. Pentru mine, ca individ, mi-a ajutat foarte mult că am putut să accept ce spun profesorii prin creativitatea ei. Un expert recunoscut în tema creativității, Ken Robinson, ne-a tras atenția de la, încă din 1998 că școala ucide creativitatea. Toți copiii au creativitate. Deci putem să construim castele din niște cutii de chiprit. Dar vine școala cu rutinul ei și distruge totul. Dar școala ar trebui să fie care dezvoltă aceste abilitate în copii. Dar, din păcat, școala are niște șabloane prin care ne învață. De exemplu, la matematică avem șabloane cum să rezolvăm problema, dar majoritatea profesorilor nu acceptă alte soluții pe care noi găsim. Hai să trecem la un nivel mai larg, la nivelul societății. Acum este în procesul schimbare socială, numită trecerea la valorile non-materialiste. Acest fapt înseamnă că din ce în ce oamenii aleg mai mult la valori non-materiale care nu putem să exprimem în bani. Creativitatea poate să devină un pod între lumea materialistă și non-materialistă. Cum se face asta? Acum suntem înconjurați de modele sociale foarte materialiste. Deci dacă vecinul are casă mare, și eu am nevoie de asta. Dacă șeful meu are mașină superă, și eu am nevoie de asta. Creativitatea în oameni poate să aduce o nouă perspectivă asupra vieții, în care valorile umane poate să devină mai importante decât materiale. Perspectiva asta poate să oferă alte soluții la problemele, nu după șabloane, ci cu creativitate. Asta nu înseamnă că trebuie să refuzăm toate rutine în viață care funcționează, dar trebuie să fim mai creativi. Deci, introducerea creativității în școală ar aduce beneficii și la nivelul individului, deci putem să rezolvăm problemele, situațiile într-un mod interesant, ieșit din comun și la nivelul social, ca un pod între lumea materialistă și non-materialistă. După toate acestea, aș vrea să întreb pe voi, ca părinți în viitor, ce școală v-ați dori pentru copiii voștri?